Salut, prieteni! Sunt Ovidiu și așa cum vă ziceam cândva, am achiziționat de la un magazin 5 machete Dacia 1300 la scara 1:24 pe care mi-am propus să le transform. Prima machetă transformată a fost Dacia galbenă de la Leone. Aceasta este macheta cu numărul 2 pe care mi-am propus să o fac o Dacia abandonată. Pentru început e foarte important să spargem lacul și să le șlefuim foarte bine, altfel nu va adera niciun fel de vopsea. Ca să putem să facem lucrul ăsta ușor, e bine să le dezechipăm, să scoatem tot ce se poate scoate de pe ele. După șlefuire se va degresa cu acetonă, cu un diluant, inclusiv cu apă și săpun dacă nu aveți altceva la îndemână. Am să folosesc un primer, recunosc că nu tot timpul am și nu tot timpul folosesc, însă la machetele la care nu am dat cu primer să știți că mi s-a jupâit vopseaua atunci când le atingi sau freci cu pensula puțin mai tare se ia stratul de vopsea, deci e recomandat să folosiți. Am să vopsesc integral macheta cu prima culoare, după care cu aerograful, din loc în loc, voi aplica alte 2 tonuri pentru a crea un efect de rugină cât mai realist. După ce macheta s-a uscat, voi aplica o soluție care practic va face o barieră între stratul de vopsea de pe machetă și cel care va fi aplicat ulterior. Acum putem jupui sau zgâria cu o pensulă mai aspră ultimul strat de vopsea, dezvăluind stratul de vopsea care a fost dat inițial. O mică mențiune aici, cu cât veți aplica această tehnică mai repede, cu atât mai bine. Dacă lăsați vopseaua să usuce foarte tare, se va curăța foarte greu. Treaba asta cu scociul nu vi-o recomand, pentru că n-ai absolut niciun control cât se jupoaie. Am făcut-o pur și simplu ca să vedeți cât de ușor se desprinde vopseaua. Dacă diorama la prima machetă a fost un garaj, la această machetă intenționez să fac o dioramă care să cuprindă, mă gândesc eu acum, cel puțin 3 elemente care ne definesc pe noi ca popor. Unul dintre ele este chiar această machetă, pentru că ne este în sânge să păstrăm lucruri de care suntem conștienți că nu vom mai avea nevoie niciodată. Pentru cei care mă urmăresc, nu mai e o surpriză că nu m-am abținut să o las alb așa. I-am făcut capota și ușile de culori diferite. În momentul în care lucrați la detalii, și așa cum știm cu toții, detaliile fac diferența, ține de fiecare în parte cum face să concentreze. Nu știu, eu, de exemplu, scot limba afară, dar mai am un pic și mi-o pun după ceafă, mă strâng din toți mușchii și din toate încheieturile. Deci nu știu ce sfat să vă dau, cum să faceți să trageți o linie dreaptă, că după cum vedeți, nici eu nu pot să o trag dreaptă. Parbrizul la aceste mașini era fixat într-un cheder, nu era lipit, așa cum se întâmplă la mașinile din ziua de astăzi, iar ca să-l realizez am folosit o sârmă din care am scos lițele ca să o pot modela mai ușor. E foarte ușor să scoți lițele în momentul în care au mai rămas câteva. Cum face să le scoateți? Pe primele nu știu ce să vă zic, mie mi-a luat ceva, dar într-un final am reușit.
Shaderul l-am lipit cu lipiciul pe care l-ați văzut puțin mai devreme. Este un lipici pe care eu îl folosesc, sunt foarte mulțumit de el. Lipește aproape instant, lipește absolut orice de absolut orice, dar mare atenție cu el, trebuie să lucrați foarte curat, cu cantități foarte mici, pentru că dacă va curs sau rămâneți lipiți de masă o săptămână. Legat de materialele care au tot apărut în video, vreau să stabilim din start că nu le fac reclamă. Eu nici măcar nu am preferințe, sunt destul de mulți producători care fac în principiu același lucru. Eu îmi aleg materialele în funcție de disponibilitatea magazinului, chiar nu am văzut diferențe între producători. Le-am pus pur și simplu ca să vă faceți o idee, pe de o parte, pe de altă parte pentru cei care după ce postez o machetă îmi scriu în privat și îmi fac oferte de 100 de lei, să vadă și cam câte materiale se folosesc și trebuie să recunosc inclusiv eu că aceasta nu este o machetă cu pretenții. Legat de mesajele pe care le primesc eu pe Instagram, pe TikTok sau pe unde mai postez eu, vreau să vă spun că am rămas plăcut surprins. Sunt destul de mulți care îmi scriu și care îmi trimit poze, inclusiv noaptea, dar cu modele destul de frumoase, s-au apucat să modifice mașinuțe sau ce au avut ei prin casă, unii chiar cu foarte mult talent, chiar am furat câteva idei. Vă încurajez să faceți în continuare treaba asta, pentru că modelismul nu e neapărat scump și în plus e un hobby la care greșeala chiar nu costă. Dacă răbdarea nu vă caracterizează, este momentul să vă îndreptați către grădinărit sau nu știu ce alt hobby. Ca să înțelegeți despre ce este vorba, vă spun doar că acest film pe care îl urmăriți acum este redat cu o viteză de 3 ori mai mare decât cea reală. După cum observați, eu nu explic ceea ce oricum se vede în imagini că fac, pentru că dacă sunteți modeliști cu experiență, știți deja, dacă sunteți doar curioși, oricum nu vă interesează, iar dacă sunteți din categoria celor care vor să încerce, până nu puneți mâna să faceți voi, oricum nu o să înțelegeți. Așa că ce pot eu să vă spun cu siguranță este că primele machete probabil vor ieși cum vrea Domnul, dar deja de la a treia, a patra machetă o să vă învârtiți pe lângă ea și nu o să vă vină să credeți că e făcută de voi. Pentru mine Dacia rămâne o mașină de suflet, este mașina pe care eu am făcut școala de șoferi, mașina pe care eu am condus-o prima dată, bine, invers. Este prima mașină pe care eu mi-am cumpărat-o, e adevărat, era 1310, dar mare diferență nu era între ele. Indiferent de ce meserie aveai, că erai croitor, că erai pianist, că erai lector universitar, trebuia să știi mecanică. Deci era atât de proastă încât te lăsa când ți era lumea mai dragă. Jumătate din portbagaj era rezervat pentru bagaje, jumătate pentru piese. Deci n-aveai cum să te duci la alimentară fără un sac de piese după tine, că sigur nu mai ajungeai acasă. Revenind la machetă, vreau să vă vorbesc puțin despre pigmenții ăștia.
Efectul pe care îl dau aceste granule, pigmenții ăștia, este foarte, foarte șmecher. Eu acum, fiind comodă meserie, mi-am cumpărat de la magazin pigment fixer și un adeziv pentru el și pigmenți. Dar am folosit cu succes puțin aracet diluat cu apă și peste care presăram cafea dacă voiam să imit rugina sau spărgeam creionele colorate și pisam mina din ele. Poți să o și combini, mai multe culori. Oricum, efectul pe care îl lasă granulele astea este foarte șmecher. Vreau să vă spun despre mine, în caz că nu m-am prezentat, că sunt un celebru pacient UPU, care și-a tăiat buric de deget, unghie și tot ce a mai apucat cu un jec de cutter, pentru că modelismul, din păcate, fără cutter, nu prea merge. Mare atenție! Priviți întotdeauna cutterul ca un dușman necesar. Întotdeauna când puneți mâna pe el, trebuie să vă gândiți că e posibil să vă tăiați. Când decupați piese, trebuie să le poziționați în așa fel ca în momentul în care scapă, să scape în exterior și nu spre mâini, pentru că avem 10 degete, 10 încercări. Multe șanse n-aveți. Probabil cei cu 11 degete sunt mai norocoși și au o încercare în plus, dar nu cred că sunt foarte mulți printre noi. Folosind o liță pe care o vopsim, vom încerca să imităm un far care stă atârnat. Lucrul ăsta nu e pur întâmplător, cred că nu sunt singur posesor, cu siguranță nu sunt sigur posesor de Dacia căruia a căzut farul când a pus frână. E adevărat că el când sărea de acolo nu rămânea agățat în instalația electrică, avea un cablu de reglaj, stătea agățat în ăla, după care puneai un capac de sticlă și îl înțepeneai acolo și nu mai aveai probleme cu el. Pentru a crea efectul de dâre, de scursuri pe care lasă apa, trebuie neapărat să dați cu pensula perpendicular, nu alandala, iar pentru a crea un efect de murdar, e suficient să diluați o vopsea, nu știu, maro sau ce aveți voi pe acolo foarte, foarte bine, o diluați, după care o aplicați uniform. Sigur că interiorul trebuie să fie și el în ton cu macheta. Aici vă puteți juca din culori, să creați uzuri de tot felul, cu ajutorul șervețelului să creați rupturi, urme de uzură. Din nou, șervețelul la interior nu dezamăgește, puteți să faceți absolut orice. Cred că începând cu modelul 1310 au început să bage tapiserie din pânză. Până atunci a fost îmbrăcată într-un vinilin care se deteriora foarte tare la culoare de la soare și de la uzură, însă nu se rupea. De multe ori îți apăreau găuri în tablă, iar plasticul ăla, vinilinul ăla, încă era intact pe scaune.
Bine, pentru români oricum nu prea conta foarte tare, că ei oricum le acopereau cu pături. Fiecare cu ce avea. Ăștia mai înstăriți le acopereau era o pătură cremă așa, foarte pufoasă. Era foarte des întâlnită pe banchete. Restul care nu aveau, puneau tot felul de cuverturi, carouri, roșii, cum aveau și ei. Am și eu o astfel de mașină în fața blocului. Bine, arată rău, nu mai are numere, nu mai... Ea unui vecin mai coboară din când în când la ea, o mai acoperă cu celofane, cu... El e foarte conștient că nu mai face mașină din ea și că nu mai are ce să facă cu ea. Însă, nu poate, pur și simplu, nu poate renunța la ea. Gândiți-vă că oamenii ăștia s-au chinuit foarte mult să le obțină și au nenumărate amintiri cu ele. Pe vremuri, să ai mașină mică era un statut social, era o mare realizare. Cauciucurile la mașinile astea practic nu se schimbau niciodată. Și gândiți-vă că erau cauciucuri cu cameră, ca la bicicletă. În ziua de astăzi, în șoferia de astăzi, se zice că dacă pleci cu cauciucuri de vară iarna, ești un șofer inconștient. Pe vremuri ne uitam dacă au ieșit toate sârmele din cauciuc. Dacă nu ieșiseră toate, încă îl consideram cauciuc bun. Eu atât am avut să vă spun, sper că v-a plăcut, dacă aveți sugestii de orice fel, le aștept cu drag și am să revin în momentul în care am să mă apuc de dioramă, care sper să iasă cât se poate de românească.